poate aici de pe ăsta, să-mi bat piciorul. Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Alături de Andrei. Suntem cu Andrei să scanda pe o mapă random și nu vrem să fac asta. Încerc să-mi fac Discord-ul eu, că nu merge. Zile tu. El se chinuie să-și facă Discord-ul ca să vorbim, dar nu reușește. La mine merge perfect, dar la el nu merge. Da, gata, merge. Ok. Pe unele canale, altele nu merge. Să-mi bat piciorul, nu știu care e faza. Asta merge. La. Stați că vreau să vă arăt o mapă Clash Royale. Pam, pam, pam. Uitați ce frumos. Uitați, nici nu s-a încărcat. Deci. Și avem niște scări, nu știu ce fac. Mă rog. Am închis apelul cu Andrei pentru că mi se bloca ecranul. Break me. Bun, eu sunt regele. Aici sunt spectatorii. Nu știu ce e aici. Ce bat? Here. Da, Nu că ai pe Discord, că l-am făcut, da? da. Hai repede. Și nu mai ai de pe Discord. Hai, pa. Stați că acest om mi-a șters. Mi-a blocat filmul. Și aici. Lol, ca să nu mă blocheze pe mine aici. Bun, cam atât și pentru acest video. Este cu Clash Royale Arena 1 sau 2? Nu, e Arena 1, da. Sau chiar 3 în campul. Nu, cam atât și pentru acest video. Să nu uitați să apăsați butonul de like dacă vreți multe alte plăci de Minecraft. Și să vă abonați la canalul meu. Pa, pa!